Facultatea de Economie și Administrare Afacerilor din cadrul Universității din Craiova se poate mândri cu 50 de ani de activitate. În data de 5 noiembrie 1966, prima zi de studii a adunat în băncile facultății 166 de studenți, grupați pe 3 specializări: contabilitate, economia agriculturii și economia industriei, construcțiilor și transporturilor. În jumătate de secol, cadrele didactice au pregătit și format atât la Craiova cât și la Drobeta Turnu Severin aproape 35.000 de economiști care au absolvit cursurile facultății, iar 9.500 dintre aceștia au parcurs și studiile de master. Anul 2016 marchează 50 de ani de când Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor a Universității din Craiova contribuie la dezvoltarea unui energic, vibrant și inovativ învățământ superior economic românesc. Înființarea Facultății de Științe Economice în anul 1966 ca forum de învățământ superior economic la Craiova este visul împlinit al mai multor personalități științifice, culturale și politice ale Olteniei. Menționăm cu deosebită satisfacție că de pe băncile facultății noastre au absolvit în cei 50 de ani de existență 34.500 economiști, din care 9.500 cu studii de master, absolvenți ce pot fi întâlniți în posturi cheie și de execuție în instituții publice și firme de prestigiu din Oltenia, din țară și străinătate. Ne mândrim cu o variată ofertă educațională a facultății, concretizată în 10 programe de studii de licență, învățământ cu frecvență la Craiova, din care 2 programe în limba engleză și 4 programe de studii de licență la Drobeta Turnu Severin. La acestea se adaugă 3 programe de studii de licență la forma de învățământ la distanță. Desăvârșirea pregătirii economice a studenților noștri o asigurăm prin intermediul a 10 programe de studii de master la Craiova, din care 2 programe în limba engleză și 4 programe la Drobeta Turnu Severin. Atingerea excelenței în pregătirea economică a celor mai buni absolvenți ai noștri o asigurăm prin școala doctorală, organizată pe 6 domenii de doctorat. În aceste vremuri de schimbări în toate sferele de activitate, facultatea noastră se situează pe prima linie a inovației în predare, învățare și cercetare științifică, fapt atestat de activitatea didactică, de participările la conferințele internaționale de prestigiu, de cărțile și articolele publicate în edituri naționale, internaționale și în reviste de specialitate. Corpul profesoral al facultății este preocupat de perfecționarea continuă a metodelor de predare și seminarizare, dar și de actualizarea permanentă a conținutului materialelor didactice pentru a răspunde provocărilor mediului economic și pentru a asigura o pregătire reflectată în diplome recunoscute în Uniunea Europeană. Beneficiem de o bază materială concretizată în săli de curs și de seminarii, de laboratoare, dotate cu echipamente corespunzătoare ce contribuie la creșterea calității noastre profesionale. Ca decan al Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor, sunt recunoscător pentru sprijinul continuu al personalului academic și administrativ în toate acțiunile întreprinse, în scopul creșterii prestigiului profesional și recunoașterii facultății noastre pe plan național și internațional. Sunt convins că în spiritul colegialității și bunei conlucrări vom parcurge cu demnitate provocările prezentului și vom crea climatul necesar ca facultatea noastră să atingă în viitor noi trepte de realizări și progres. La mulți ani Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor. Departamentele Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor pun la dispoziția studenților numeroase programe de licență, master și școală doctorală, atât în limba română cât și în limba engleză. Departamentul de Economie, Contabilitate și Afaceri Internaționale a fost creat în anul 2011 și în prezent numără 34 de cadre didactice. Oferta educațională este una cât se poate de bogată, studenții putând opta pentru diverse programe atât în limba română cât și în limba engleză. Departamentul de Economie, Contabilitate și Afaceri Internaționale a fost constituit în mai 2011 prin reunirea membrilor catedrelor de Contabilitate și Teorie Economică de la Craiova, precum și a membrilor din domeniu de la catedrele de Finanțe, Contabilitate, Informatică și respectiv Economie, Management, Marketing de la Drobeta Turnu Severin. De-a lungul timpului, oferta educațională a departamentului este una variată, iar programele în limba engleză constituie un avantaj semnificativ în condițiile actuale și totodată constituie o oportunitate suplimentară pentru absolvenții noștri în ceea ce privește integrarea lor ulterioară pe piața muncii.
Pentru fiecare din domeniile pe care le gestionăm, avem conducători de doctorat, acest fapt constituind premiza unei înalte ținute academice în ceea ce privește toate activitățile didactice și de cercetare realizate în cadrul departamentului. Membrii departamentului sunt implicați în activități de elaborare și de punere a diverselor tipuri de proiecte cu finanțare națională și internațională, aspect ce conferă, pe de o parte, eficiență în ceea ce privește desfășurarea activităților de cercetare, iar pe de altă parte, oportunități de dezvoltare conferite absolvenților noștri. Îndrumați de cadrele didactice ale Departamentului Management, Marketing și Administrarea Afacerilor, studenții craioveni s-au remarcat prin numeroasele premii obținute la concursurile naționale și internaționale. Aceste rezultate sunt rodul unei strânse colaborări între studenți și îndrumători și nu doar în sălile de curs ale facultății, ci și în mediul online sau în activitatea practică, alături de antreprenorii unor companii din domeniu. Departamentul Management, Marketing și Administrarea Afacerilor are o istorie care se confundă cu istoria Facultății de Economie și Administrarea Afacerilor din Craiova. Sub actuala denumire funcționează din anul 2011, dar o catedră de conducere și organizare a existat încă din 1966, odată cu înființarea facultății. În prezent, departamentul coordonează cea mai largă paletă de programe din cadrul Universității din Craiova, cu 4 programe de licență și 6 programe de masterat. Membrii departamentului, prin entuziasm, prin implicare, prin competență, sunt o garanție pentru o educație la cel mai înalt nivel pentru studenții noștri. Dovezi în acest sens sunt peste cele 20 de premii obținute la concursuri studențești naționale și internaționale în perioada ultimilor 5 ani. Prin munca acestor cadre didactice, prin implicarea lor, departamentul editează revista de management marketing, o revistă care are deja o tradiție de peste 10 ani, fiind indexată în cele mai prestigioase baze de date. Am constituit o comunitate online, un grup pe Facebook, unde am integrat studenți, antreprenori, cadre didactice. Prin intermediul acestui grup am organizat o serie de activități de educație non-formală, am facilitat integrarea studenților și absolvenților pe piața muncii și încercăm noi să creăm ceea ce numim spiritul MMA. Au tradus acest spirit în creativitate, entuziasm și, spunem noi, o educație serioasă cu zâmbetul pe buze, în pas cu vremurile. Departamentul Finanțe, Bănci și Analiză Economică promovează domeniile de cercetare încă de pe băncile facultății. Studenții acestui departament sunt implicați în activități de redactare de cărți și lucrări de specialitate, atât în limba română cât și în limba engleză. Cercetarea științifică nu este deloc neglijată. 2 cercuri studențești luând ființă în cadrul departamentului, fapt ce favorizează o mai ușoară inserție profesională. Departamentul Finanțe, Bănci și Analiză Economică are în componența sa 31 de cadre didactice titularizate, dintre care 8 profesori universitari, 15 conferențiari, 7 lectori și 1 asistent. Membrii departamentului au implementat numeroase proiecte de cercetare, naționale sau internaționale, atât în calitate de director de proiect, cât și ca membri. Departamentul editează revista Finanțe, Provocările viitorului, indexată în baze de date internaționale. În ultimii 5 ani au văzut lumina tiparului peste 20 de cărți și numeroase articole și studii au fost publicate în diferite reviste și volume colective de specialitate din țară și străinătate. Una dintre misiunile fundamentale ale departamentului este sprijinirea inserției profesionale a studenților, dar și angrenarea acestora în activități de cercetare științifică. În acest scop au fost înființate 2 cercuri științifice studențești, Cercul de Analiză și Evaluarea Financiară a Organizațiilor și Cercul de Banking, care au permis intrarea în contact a studenților cu profesioniști ai mediului financiar bancar, dar și coordonarea studenților participanți la concursuri studențești. În timp, numeroase premii au fost obținute la astfel de competiții. Departamentul Statistică și Informatică Economică facilitează accesul studenților la practici de internship la unele dintre cele mai prestigioase companii de pe piață. Activitatea de cercetare în domeniul ciberneticii, statisticii și informaticii economice asigură cadrelor didactice cât și studenților accesul la cele mai noi tehnologii existente la ora actuală.
Eforturile comune ale acestora au fost concretizate de multe ori în articole publicate în reviste științifice cotate în bazele de date internaționale. Departamentul nostru gestionează 2 programe de studii de licență, informatică economică și statistică și previziune economică, un program de studii de master, managementul afacerilor electronice și oferă studii de doctorat în domeniul cibernetică și statistică economică. Pe partea de cercetare, departamentul nostru gestionează o revistă științifică intitulată Young Economist Journal, care este cotată în baze de date internaționale foarte bine. Studenții noștri și-au demonstrat buna pregătire și valoarea prin diplomele pe care le-au câștigat la concursurile naționale de profil și prin posturile foarte bune cu oportunități deosebite pe care au reușit să le obțină după absolvire. Nu puțini sunt cei care, odată ieșiți de pe băncile facultății craiovene, au ocupat posturi cheie în instituții publice și firme de prestigiu din țară și străinătate. Pregătirea și cunoștințele dobândite în cei 4 ani de studii i-au recomandat pe studenții craioveni în fața marilor companii internaționale în domeniu, care nu au ezitat să le ofere contracte de muncă în funcții de management și execuție. Am absolvit în 2003 cu diploma de excelență conferită de către Senatul Universității din Craiova. Mi-am continuat studiile academice cu un master în management internațional la Universitatea din Exeter, Anglia, și am absolvit în 2004 cu distincția de merit. Tot atunci mi s-a oferit o posibilitate de a continua studiile la nivel de doctorat la Universitatea din Exeter. Pe parcursul acestei perioade, până în 2010, am susținut poziția de lector în management și din 2011 până în 2014 am dezvoltat și implementat strategia de antreprenoriat la Universitatea din Exeter. Din 2014 am fost manager de proiecte în cadrul rectoratului de la Universitatea din Bournemouth, unde în momentul de față mă ocup de implementarea unui nou sistem informatic de date și de restructurarea organizațională pentru a automa procedurile manuale, unde este posibil. Vreau să urez felicitări Facultății de Economie și Administrare a Afacerilor la un moment excepțional unde sărbătorim 50 de ani de la înființare. Și ce altă urare am putea rosti decât una tradițională în mediul universitar și academic, Vivat Crescat Floreat! Prin programul Erasmus oferit de Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor am avut posibilitatea de a pleca pentru 6 luni de zile în Olanda la Facultatea Radboud University. Acesta a fost un moment foarte important din cariera mea pentru că am decis după această experiență, care a fost una destul de interesantă atât din punct de vedere profesional cât și cultural, să-mi continui studiile în afară. În 2011 mi-am finalizat studiile masterande și am obținut un job în departamentul financiar al unei companii multinaționale care se ocupă cu sisteme de navigație. Numele companiei este TomTom. Am petrecut 2 ani de zile în această companie. În paralel mi-am continuat studiile financiare și am obținut certificatul de CFA. În același timp am aplicat pentru un program de traineeship în interiorul ING Olanda. De 1 an și jumătate sunt punctul de mijloc între entitatea din România și Italia și Head Office. Toate raportările financiare care sunt trimise din România și Italia trec prin departamentul meu și implicit eu sunt această persoană de contact. Vreau să mulțumesc pentru pregătirea profesională în cei 3 ani de zile petrecuți în cadrul facultății și în același timp vreau să mulțumesc pentru oportunitatea oferită în a pleca în aceste exchange program de 6 luni de zile în Olanda. Mult succes în continuare și un sincer la mulți ani! În timpul celor 3 ani de zile de studiu petrecuți la Facultatea din Craiova, am reușit să mă dezvolt atât pe plan academic cât și personal. Cursurile oferite aici m-au ajutat să dobândesc elemente de bază în domeniul economiei. De asemenea, sunt recunoscător pentru ocazia oferită de a urma un stagiu Erasmus la Facultatea Radboud din Olanda. Cariera profesională am început-o la Ernst & Young în București ca auditor în domeniul instituțiilor financiar-bancare. Am continuat cu internship la Londra, la banca americană JP Morgan, pe departamentul de piețe financiare. De 8 luni de zile m-am stabilit în Olanda, unde lucrez pentru ING în domeniul riscului,
în departamentul de derivative. Ajutorul oferit de Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor, cât și susținerea părinților, m-au ajutat să pun bazele unei cariere în domeniul finanțelor la nivel european. O parte importantă a educației mele s-a desfășurat în cadrul Facultății de Științe Economice din Craiova, perioadă de care mi-aduc aminte cu mare plăcere, cu toate că știu, și mi-aduc aminte că nu întotdeauna m-am dus la cursuri sau la seminarii cu entuziasm. ISE-ul mi-a oferit informațiile necesare pentru meseria mea, mi-a creat ABC-ul meseriei. A fost un pas important, o etapă importantă în educația mea formală. Pe de altă parte, mi-a oferit timpul liber atât de necesar în viața unui tânăr pentru a-și consolida personalitatea. Aș adresa un gând și celor care sunt studenți astăzi la ISE și aș îndemna să folosească timpul pe care l-au în facultate pentru a învăța, dar nu numai, pentru a se distra, pentru a-și satisface hobby-urile. E un timp pe care nu o să-l mai găsească niciodată în viață. În ultimii 15 ani, activitatea mea a constat în paralel în cea de tip academic, predare și cercetare la Centrul de Economie de la Sorbona. În prezent sunt deci atașat ca cercetător și cadru didactic la Centrul de Economie de la Sorbona. Sunt de asemenea afiliat la Economic Research Network din New York. Sunt asociat ca cercetător la Centrul de Studii și Analize Economice din Varșovia și câteva alte institute din Europa. Chiar dacă am terminat un doctorat în Paris, baza de economist a fost formată în această universitate în Craiova. Întotdeauna m-am considerat ca fiind format ca economist în această universitate și de altfel diploma de la Universitatea din Craiova mi-a fost recunoscută peste tot, nu a fost nevoie de niciun fel de echivalare sau vreun moment să fie pusă la îndoială calitatea diplomei pe care am obținut-o aici. Mă simt în continuare legat de această facultate pentru că de aici a pornit drumul meu profesional în 1984. La acest aniversar, Facultatea de Economie și Administrare a Afacerilor se află în fața celei mai mari provocări, aceea de a oferi cel puțin pentru alți 50 de ani specialiștii unora dintre domeniile vitale pentru orice societate. Următorii ani ai vieții economice se vor caracteriza prin standarde din ce în ce mai ridicate și doar o pregătire pe măsura a viitorilor absolvenți va asigura un nivel de trai la condițiile impuse de rigorile europene.